Salutare, sunt Richard. În acest video am să vorbesc despre cum să ai creștere, cum să ai rezultate lucrând online și care este cea mai bună strategie ca să poți să faci asta. Deci, bun găsit la videoul meu. Deci, în acest video, primul subiect ar fi vorba de strategie și asta este foarte important. Deci, fiindcă ai nevoie să lucrezi pe baza unei strategii, deci trebuie să ai un plan, trebuie să ai o gândire care să te ajute să mergi înainte. De ce? Fiindcă fără o strategie, fără un plan făcut înainte, este cam greu să reușești să ai rezultate online și deci, alegeți o strategie. Eu am să-ți arăt aici câteva puncte din care poți să-ți alegi orice variantă pe care tu o vrei să o aplici și să începi să implementezi în ceea ce vrei să faci online. Și prima strategie ar fi să alegi o platformă. Deci, platforma este foarte important să alegi platforma pe care vrei să lucrezi. Și care sunt aceste platforme? Poate tu ești bun în poate scrii articole, ești bun în să scrii diferite articole. Pentru asta, atunci, pentru tine este foarte bine să începi să faci blog, să scrii articole, să te ocupi de acest blogging sau blog cu o temă pe care ție îți place, ești pasionat poate de o temă. Aici, dacă tu mai ai această abilitate de a scrie, deci îți place să scrii, și poate să fie și post pe Facebook. Deci chiar asta, deci să faci postări, diferite postări pe Facebook, scriind. Deci această abilitate o poți să folosești. Dacă tu ai abilități de comunicare, cum faci bine această interacțiune cu oamenii, atunci pentru tine este foarte bun social media. Folosește-te de social media. Interacționezi bine cu oamenii, ai această abilitate, comunici. Poți să creezi relații foarte bun social media, unde avem Facebook, așa, avem Facebook, avem Instagram, Pinterest, deci poți să te dezvolți acolo. Poate tu ești bun în fața camerei, poate, bine că am câteva videouri dacă tu, de exemplu, nu vrei să apari în fața camerei și așa, în acest fel ai dori să apar poate pe video sau pe YouTube, deci să lucrezi pe YouTube fără să trebuiască să faci videouri online. Eu am câteva videouri dacă te uiți puțin pe canalul meu unde am câteva exemple ce să faci dacă nu vrei să apari pe videoul tău, sunt niște posibilități pe care poți să le folosești. De adevăr, deci nu este obligatoriu să apari în video, se poate face și fără, dar dacă tu ești cineva care comunici, vorbești bine, ai limbaj bine dezvoltat și poți să vorbești, atunci cel mai bun este YouTube și Facebook Live. Deci acum, da, există acest Facebook Live care este foarte bun. Este unul dintre cele mai bune cel mai bun material care se poate pune în fața oamenilor. De ce? Fiindcă Facebook apreciază și este foarte bine cotat ca și în ranking, deci Facebook Live va vedea foarte multă lume. De pildă un post sau o postare nu e așa
bine văzut de mai mulți oameni, dar un video, un Facebook Live este foarte folositor și atunci e foarte ușor, poți să apari în fața mai multor oameni și asta poate să te ajute să faci promovare. Și, dar cum am spus, dacă nu ești bun în fața camerei, nu e nicio problemă, există posibilități pe care poți să folosești. Deci, alegeți platforma. Vreau să spun că în dezvoltarea personală pe care majoritatea acestor companii în care lucrăm există, deci dezvoltarea personală, sau dacă tu faci dezvoltare personală sau ai făcut dezvoltare personală, majoritatea acestor cursuri, training-uri se bazează pe punctele mai puțin bune. Deci știi că există. Deci avem noi oamenii, avem punctele tari, deci puncte tari și puncte, vreți că se vede mai bine, punctele slabe. Deci punctele slabe sunt, avem mai, cum vezi, nu este așa de mare și punctele tari, punctele slabe, punctele tari. Deoarece asta este o afacere, deci online lucrând, trebuie să dezvolți punctele tari. Deci nu punctele slabe, cum există în dezvoltare personală, unde ne axăm mai mult, hai să dezvoltăm punctele slabe ca să fii mai bun. În afaceri online, în business, ne axăm pe punctele tari. De aceea, deci dacă tu ai aceste abilități pe care nu eu ți-am spus aici, poate scrii, poate ești bun în scris articole, postări, poate ești bun în social media, comunicare atunci sau pe YouTube, deci video marketing, atunci poți să faci, atunci încearcă să dezvolți și mai mult, să te axezi pe asta, în ceea ce ești bun, fiindcă asta te va ajuta mult mai bine. Deci, asta este foarte important să te axezi pe punctele tari, fiindcă aici vorbim despre afacere și asta este foarte important. Un alt punct important este focusul. Deci, sau putem numi și o strategie să te focusezi. Este foarte important. De ce? De aceea este foarte important să te focusezi, fiindcă această activitate pe care va trebui, deci o faci online, deci focus, va trebui să ai focus, ai nevoie să faci pe termen lung. De aceea spun și să te focusezi pe termen lung, câteva luni, 6 luni, un an și să te dedici și să faci, într-adevăr, să implementezi aceste strategii pe care am spus și să te focusezi. Dacă te vei focusa pe aceste strategii, vei avea rezultate și vei avea creștere. Sunt foarte multe exemple, mii, sute de mii de exemple, oameni care așa au început să lucreze online folosind aceste strategii. Deci e foarte important să alegi o platformă, să începi să lucrezi, să încarci materiale, să lucrezi pe social media, deci să creezi conținut, materiale pe termen mai lung. Deci nu te aștepta ca începi un program și după o zi, două, o săptămână, chiar și o lună să ai rezultate mari. Deci acest lucru poate să vină doar după un anumit termen, este un proces. Ai nevoie tu și tu ca să înveți. Deci foarte mult trebuie să ai și răbdare și să focusezi pe această activitate și cum am spus, să te focusezi pe punctele forte ale tale și pe acelea să le faci și să încerci să dezvolți și mai bine. În altă strategie, strategia, dacă se poate spune așa, gândirea. Este foarte important în engleză se spune, deci, mindset, deci
gândirea potrivită, să ai gândire potrivită, să nu asculți de diferite oameni care poate nu sunt, poate nu-ți vor binele. Deci să asculți oameni care au deja rezultate. Este foarte important. Așa am făcut eu și eu. Nici eu nu am avut rezultate până când nu m-am început să mă documentez și ascult oameni care au rezultate și oameni care sunt deja pe internet și fac training-uri, fac cursuri și sunt persistent, consistent în fața oamenilor. Aceia sunt oamenii care îți pot da informații pe care tu poți să le folosești. Este foarte important să asculți. Eu așa am făcut. După aceea am început să am rezultate. Până atunci eu credeam că știu totul. Știu marketing, știu social media, știu să fac video, știu totul, dar nu aveam rezultate. Dar când am început să ascult ceea ce spun oamenii care au rezultate și am și implementat, este foarte important să și implementez, atunci am început să am și eu rezultate și asta îți doresc și ție. Deci, cum ai văzut, aceasta sunt câteva strategii, asta este strategiile pe care ai nevoie să începi să implementezi dacă vrei să ai creștere în ceea ce faci online, afacerea ta online și vrei să ai rezultate cât mai bune, atunci ai nevoie să te focusezi, să ai o strategie, să alegi o platformă, să ai gândire adecvată, o gândire sănătoasă, mindset, să te axezi pe scopul tău, deci foarte important. Ok, cam atât ar fi fost în acest video. Dacă vrei să afli recomandarea mea numărul 1, cum anume ai putea să câștigi bani online, atunci sub video-ul meu este un link, poți să vezi toate informațiile de care tu ai nevoie. De fapt, este un video pe gratis, un training video în care îți va explica aceste lucruri. Și cam atât pentru astăzi. Mersi că ai fost aici. Să ne revedem cu bine data viitoare. Richard aici. Ciao, ciao!